Am primit un comentariu negativ cum că aș înșela oamenii cu cică rău și am fost de acord astăzi să ne întâlnim și să demonstrez că se poate câștiga. Bă, frate, am pierdut 2000 de lei cu porcăria asta de joc. Bun, hai să deschidem jocul și să demonstrăm că se poate și câștiga. Ia să vedem. Pac. Bonus la depunere. Ok. Și să mergem. Și 1200, crește, 2200, 4300, 5300, 5800, 6250 și să-i retragem imediat. Și fac și noi pe notificare. Așa, dăm și eu refresh. Și banii au intrat super rapid. Ai văzut? Bă, frate, îmi pare rău pentru comentariul negativ. Nu-i nimic. Nu mai descărcați clone, descărcați doar jocul oficial din link.